Frate meu nu era un frate, el de fapt era părinte. Făcea tot ce se putea și îmi spunea mie ce simte. Îmi spunea că pot să ajung foarte mare în viață, iar când voi ajunge sus eu îl voi minți în față. Îți promit eu, frate drag, că îți voi da un răspuns, că de fapt copilăria noastră nu a fost de ajuns. Când aveam 10 ani în străinătate ai plecat, dar să știi, fratele tău nici de cum nu te-a uitat. Te mi-aduc aminte, frate, când stăteam și mă uitam, când un prost s-a luat de tine, nu puteam, eu doar plângeam. Nu puteam să fac nimic, poate doar să-ți amintesc că noi n-am fost cine știe ce, dar încă te iubesc mereu cu fratele meu. Și la bine și la greu, mă, că știu că te-am acolo, să ascult tot ce simt și eu. Să lăsăm dracu pe toți cei ce ne-au dat deoparte, pentru că noi mai mereu am trecut și am trecut la fapte. Uneori să știi și mie chiar nu mi-e dor de tine, însă nu mai pot întoarce trecutul de câte rime, că asta a fost viața noastră, a fost bună dar și rea. Însă știu că nimeni nu va lua copilăria mea.